din ordonanța 195 privind circulația pe drumurile publice, în aliniatul 2 spune așa: conducătorii autovehiculului aparținând instituțiilor prevăzute în articolul 32 din același act normativ, adică pompierii, poliția de frontieră, poliția militară și așa mai departe, pot încălca regimul legal de viteză sau alte reguli de circulație, cu excepția celor care reglementează trecerea la nivel cu calea ferată, atunci când se deplasează în acțiuni de intervenție sau în misiuni care au caracter de urgență. Deci, polițiștii, cu excepția regulilor la nivel cu calea ferată, pot încălca orice regulă de circulație. Am avut accidente cu mașini de poliție, pentru că fie unii n-au acordat prioritate când aceștia circulau pe drum prioritar cu semnale acustice și luminoase în funcțiune, fie chiar colegii mei, general vorbind, au încălcat acele reguli de circulație și nu și-au luat toate măsurile de prevenire a unui accident rutier. Așadar, un polițist, dacă încalcă o regulă de circulație, o poate face, cu excepția celor la nivel cu calea ferată. Dacă este oprit în banda a doua, în banda a treia, în stația de autobuz sau urcă pe trotuar și așa mai departe, sigur că legea îi dă dreptul, dar nu înseamnă că nu este controlat. Cei care pot să-l controleze nu sunt orice polițiști. Sunt numai cei din compartimentele de inspecție internă. Nici măcar șefii lor dispun controlul și apoi trag concluziile pe baza materialelor formulate. Iată că nu spune, o întrebare tare bună. În baza materialelor formulate de inspecția internă. În ceea ce privește consumul de băuturi alcoolice, nu. Pentru că la intrarea în post ei sunt testați, la ieșirea din post sunt testați, nu în fiecare zi, ci prin sondaj sau ori de câte ori există date că aceștia ar consuma băuturi alcoolice. La potrivit legii, asta întreb. Vă înscrieți la... O să cine departe. Da? Conducerea unor autoturisme publice sub influența alcoolului constituie contravenție sau, după caz, infracțiune. Nu își pot permite să săvârșească infracțiuni și nici să conducă sub influența băuturilor alcoolice. De ce? Pentru că le interzice regulamentul intern. Metodologia și metodele polițienești interzic lucrul ăsta. Ceea ce nu este prevăzut în lege este prevăzut în regulament. Am lămurit-o și cu consumul de alcool. Nu au voie să conducă sub influența băuturilor alcoolice. Există niște situații speciale, dar nu să intru în detaliu pentru că nu vreau să discut pe concret și pe general, așa cum spune legea. Așadar, polițiștii pot încălca regulile de circulație. Cei care îi controlează sunt cei din compartimentele de inspecție internă. Șefii acestor polițiști, pe baza materialelor documentate de cei care au calitatea de a cerceta polițiști, iau niște măsuri. Dacă constată comiterea unei infracțiuni, cercetarea prealabilă desfășurată de inspecția internă se oprește, materialul este înaintat procurorului și procurorul decide. Se suspendă orice cercetare prealabilă până când fapta mai gravă este analizată. Sunt niște reguli foarte stricte. Acum, orice om din lumea asta poate filma și fotografia orice polițist în orice situație. Exceptând cele la care făcea referire și în intervențiile la postul de televiziune pe marginea acestui caz, în camerele de anchetă, când se instrumentează acte de urmărire penală, în spațiile care sunt securizate potrivit standardelor poliției, standardelor NATO, în ultimul. Da. Nu ai voie să intri în camerele de anchetă. Mai mult, secțiile de poliție pot fi fotografiate, filmate, se poate intra în zona de relații cu publicul. Personal, am spus colegilor mei din secțiile de poliție, pentru că gestionez activitatea pe linia asta, să permită jurnaliștilor să filmeze în zonele de relații cu publicul. De ce? La nivelul bunului simț, apreciind chiar dacă nu ai cunoștințe pe domeniu, orice om în spațiul de relații cu publicul poate filma cu telefonul mobil, cu o cameră video, cu un aparat foto, să facă fotografii sau chiar să filmeze dacă are performanțele astea. Și atunci este evident că ceea ce este natural și nu încalcă niciun drept, trebuie permis sau în regulament trebuie prevăzut. Deci polițiștii în teren pot fi filmați, dar atenție, nu pot fi filmați din mijlocul străzii. De ce? Pentru că aceeași lege interzice pietonilor să circule pe partea carosabilă. În momentul în care treci la un polițist și tu îl filmezi, el îți va spune, ok, treci pe trotuar și filmează-mă cât vrei. Și ce la mine nu s-a întâmplat. Nu discut pe cazul ăsta. Dacă vrei, vom discuta în particular pe cazul ăsta, pentru că eu nu am datele decât cele pe care le văd acolo. Oare cum v-ați antepronunțat? Nu. Păi tocmai am precizat că nu mă pronunț pe caz. Da. Eu vă spun doar ceea ce prevede legea.
în stația de autobuz și așa mai departe, polițiștii pot fi filmați și fotografiați. În ceea ce mă privește și în numele Poliției Capitalei, am cerut ca aceste materiale să ne fie aduse la cunoștință ori de câte ori ele se realizează, pentru că suntem primii interesați ca să vedem dacă s-a încălcat în vreun fel legea sau dacă nu, și să ne rezolvăm problemele. Așadar, de azi înainte, oricine, dacă n-a făcut-o până acum, vrea să filmeze un polițist, pentru că omul nu știe dacă e în timpul liber sau în serviciu. Dacă mă vezi îmbrăcat în uniformă, iată, eu sunt acum într-o activitate care ține de serviciul meu. Dar am dreptul să port aceste haine și în timpul liber. Așa cum se plimbau odată prin parcuri, prin Cismigiu sau prin Herăstrău, cu doamnele la braț. Dar pot fi filmați polițiștii, pentru că această uniformă, deși este a mea acum pentru că eu o port, ea reprezintă autoritatea statului. În fapt, cel care filmează și fotografiază un polițist este interesat și filmează autoritatea statului. Practic, lucrul ăsta nu se interzice. Se mai interzice o situație, polițiștii sub acoperire, dar trebuie să-și ia ei măsuri ca să nu fie în principiu să nu-ți dea posibilitatea să știi. Dacă vreți, eu am zis că dau pe repede înainte ca să putem să abordăm cât mai multe probleme, dar voi puncta esențial din fiecare. Polițiștii sub acoperire trebuie să-și ia propriile măsuri, pentru că sunt misiuni deosebite, își pun viața în pericol și credeți-mă, nu este o glumă ceea ce spun. Pot exista răzbunări, repercusiuni și așa mai departe. Și doi, dacă un cetățean este lezat în drepturile sale, se poate adresa cu filmuleț sau nu șefului polițistului, procurorului care are competență în cercetarea polițiștilor, dincolo de compartimentele noastre de inspecție internă, Ministerului de Interne, Inspectoratului General al Poliției Române. Astea sunt căile, pentru că dacă altfel în stradă eu sar la un polițist, ca și cetățean, polițistul sare la mine, mă refer în general, și așa mai departe, nu mai se respectă nicio regulă. Regulile sunt clar stabilite și ele trebuie respectate ca atare. Asta ca un prim aspect. Apoi, vreau să mai spun un lucru. Și anume, arestarea. Pentru că poți fi arestat dacă pozezi sau filmezi un polițist. De-a lungul timpului, pentru că nu s-au înțeles foarte bine termenii juridici, pentru că orice organizație are interesul ca jurnaliștii acreditați să cunoască limbajul și să-l folosească în mod corect, de-a lungul timpului am încercat să creionez un material care să ne ajute pe toți. Tot legea 544 spune că ești obligat, ca și instituție publică, să realizezi propriul regulament de funcționare al compartimentelor de relații publice. Și în condițiile astea eu am scos niște broșuri, nu vreau să fiu considerat autor de cărți. Din acest motiv nu le-am făcut cărți și le-am făcut broșuri. Pentru a fi băgate în buzunar, le-am făcut la dimensiunea asta și studiate de oricine, oricând. Asta ajută foarte tare jurnaliștii, pentru că nu mai poți spune unui jurnalist, nu mă poți filma, atâta timp cât el îți vine cu această carte și spune, uite ce spune colegul tău, în mod oficial. Această carte o găsiți pe site-ul Poliției Capitale, manualul relațiilor cu mass media. Acolo nu scrie Cristian Ciocan, pentru că, vă repet și o demonstrez prin fapte, nu vreau să-mi fac reclamă, eu sunt polițist și trebuia să-mi asum cumva treaba asta, dar acolo nu are numele meu, ci este identică ca și conținut, însă ea aparține organizației. Și am spus aici, am transpus din limbaj juridic într-un limbaj care să fie înțeles de oricine. Pe ce site? Vrea să citească pe www.polițiacapitale.ro. O să găsiți manualul relațiilor cu mass media. Am spus ce înseamnă agent șef adjunct, chestor, care sunt gradele, ce înseamnă confruntare, discernământ. Am transpus în limbaj aproape comun, sigur păstrând baza juridică. Tot în cărțulia asta, am spus ce înseamnă arestare, ca să se înțeleagă că polițiștii nu arestează, numai judecătorul. Este o măsură privativă de libertate, arestarea e o măsură privativă de libertate, care poate fi luată numai de judecător, pe baza unui mandat de arestare preventivă la propunerea procurorului făcută din oficiu sau la sesizarea organului de cercetare penală, dacă sunt întrunite condițiile prevăzute în articolul 143 Cod Procedură Penală și există vreunul dintre cazurile prevăzute în articolul 148 Cod Procedură Penală. Vă voi explica și ce înseamnă articolele astea, ca să știți în ce bază se face arestare. Este o măsură extremă care poate fi luată numai în condițiile legii. Legea asta ferește de abuzul, codul penal și codul de procedură penală. Așadar, poliția nu arestează. Procurorul nu arestează. Poliția poate reține pe bază de ordonanță și procurorul la fel, cel mult 24 de ore. Pe mai departe, numai judecătorul este cel care arestează. Vis-a-vis de înătușare, dincolo de legi și
acte normative, există regulamente și metode polițienești pe care polițiștii le învață și în școală. În școală înveți cum să legitimezi, în școală înveți cum să te aperi, cum să-l aperi pe altul, cum să încătușezi, cum să conduci la secție. Polițistul dispune are o centură, o găsiți pe site-ul IGP, unde veți vedea tonfă, cătușe, spray, este acel baston în formă de T, pe care îl vedeți și în filmele americane. Se folosește la autoapărare, Polanul e fără bara de pe mijloc. Polițiștii nu atacă, ci polițiștii se apără. Este foarte important de reținut. Eu vă explic principii în această seară. Poliția nu atacă, ci poliția se apără. Poliția aplică forța în mod gradual și numai în condițiile legii. Nu sunt vorbe mari, vă explic cu termenii care pot fi transmiși, să înțelegeți atribuțiile poliției. În momentul în care un polițist constată că are întrunite niște condiții pentru încătușare, poate face lucrul ăsta. Sigur că cetățeanul, dacă este nemulțumit, poate depune plângere imediat la șeful polițistului respectiv și acesta își verifică competența. Niciun polițist nu poate face cercetări nici în cazul altui polițist și nici în alte cazuri care nu au legătură cu o faptă săvârșită de un polițist, decât dacă e competent după lege. Competența e dată de tot de codul de procedură penală. Dacă n-ai competențe, constați și o dai mai departe organului care are competențe. Instanță de judecată, procuror și așa mai departe. Procuror, că le-au fost date atribuțiile astea. Deci nu arestează și încătușează numai în condițiile legii. Arestarea este o măsură extremă care poate fi luată numai de judecători pe bază de mandat de arestare preventivă și în condițiile articolului 143. Și cu asta am terminat cu cititul din legi, pentru că vreau să purtăm o discuție liberă, dar e important să înțelegeți aceste articole. Deci, condițiile rețineri. Măsura reținerii poate fi luată de procuror ori de organul de cercetare penală față de învinuit sau inculpat, numai după ascultarea acestuia în prezența apărătorului, dacă sunt probe sau indicii temeinice că a săvârșit o faptă prevăzută de legea penală, de învinuit sau de inculpat, în prezența apărătorului. Ești obligat ca și organ de cercetare penală să încunoștințezi de îndată pe procuror cu privire la luarea măsurii reținerii. Procurorul sau organul de cercetare penală va aduce la cunoștința învinuitului care rătul să-și angajeze apărător. Dacă nu are apărător, și angajează unul din oficiu. Și, foarte important, măsura reținerii se ia în cazurile prevăzute de articolul 148. Precum și în caz de infracțiune flagrantă, oricare ar fi limitele de pedeapsă prevăzute de lege. Și cam atât cu asta. Deci, în cazurile prevăzute de articolul 148 și o să termin și cu 148, care se referă la arestare, și în caz de infracțiune flagrantă, ori de câte ori se comite o infracțiune, persoana trebuie reținută. Așa spune aici. Veți vedea de astăzi înainte, că până acum nu știu dacă v-ați spus, dacă se respectă sau nu acest articol. 148 spune așa. Da. Condițiile și cazurile în care se dispune arestarea inculpatului. Măsura arestării preventive a inculpatului poate fi luată dacă sunt întrunite condițiile prevăzute în articolul 143, ați văzut, cu apărătorul, cu procurorul și așa mai departe, și există vreunul dintre următoarele situații. Inculpatul a fugit ori s-a ascuns în scopul de a se sustrage de la urmărire sau de la judecată, ori există date că va încerca să fugă sau să se sustragă în orice mod de la urmărirea penală, de la judecată ori de la executarea pedepsei. Ăsta e un caz. Arestarea se mai poate lua. Dacă inculpatul a încălcat cu rea credință, măsura obligării de a nu părăsi localitatea sau țara. Nu cred că e important. Și am terminat cu arestare. Ok. În rest nu mai citim nimic. Nu avem probleme cu arestarea, ci cu reținere. Ok. Deci dacă există date că inculpatul încearcă să se dărâncească în mod direct sau indirect aflarea adevărului cu influențarea unei părți, dacă există date că săvârșește pregătirea unei noi infracțiuni, ca săvârșit cu intenție o nouă infracțiune, că exercită presiune asupra persoanei vătămate sau că încearcă o înțelegere frauduloasă cu aceasta, pentru că pot fi făcute înțelegeri, veți vedea, dacă a săvârșit o infracțiune pentru care legea prevede pedeapsa închisorii mai mare de 4 ani și există probe că lăsarea în libertate ar prezenta un pericol concret pentru ordinea publică. Și asta e tot, nu era unul. Deci, arestarea numai în condițiile astea se poate face. Polițiștii nu o pot face. Reținerea, v-am explicat în ce condiții, dacă învinuitul sau inculpatul și atunci trebuie să aibă apărător, să-i încunoștințeze apărătorul și să sesizeze